Am ascultat acum o vedenie a lui cineva, nu știu exact de când îi, și vreau să spun așa cam în mare ce am reținut și ce am înțeles. Deci zice că vaccinul nu-i semnul fiarei, dar zice că după o să vină cu semnul fiarei. Și zice că cine își face ca și cum semnează un pact cu diavolul, adică o înțelegere cu diavolul, și după aia o să vină cu vaccinul. Și zicea că mulți păstori se vaccinează ca să nu le închidă bisericile, ca să nu-și piardă funcțiile, și zice că mulți păstori primesc bani de la Uniunea Europeană și de la guvern ca să ducă oamenii în derută ca să-și facă vaccinul. Și era așa că după vaccinul ăsta o să vină prigoana, o să vină cu 666. Și zicea că la început nu o să fie chiar așa constrânși oamenii, dar pe parcurs o să fie din ce în ce mai constrânși. Și ziceam în vedenie că cine nu o să fie de acord o să-și piardă locul de muncă, o să rămână în stradă, o să-și piardă chiria, locuința, o să-și piardă tot. Zicea că deja diavolul pregătește nascuns închisori unde se închidă pe adevărații credincioși, care nu o să se lepede de Dumnezeu. Și era în vedenie că mulți dintre credincioși o să cadă și o să se lepede de Dumnezeu, pentru că o să vină vremuri foarte grele. Și mai se zicea că acum, după ce se termină cu finul, o să se pună la cale să se facă o singură religie, și ca și cum că Bibliile astea vor fi adunate de la oameni, pentru că o să se vină din casă în casă ca să semnești că ești de acord cu o singură religie, cu religia care o să facă ei, religia catolică. Deci o să se vină din ușă în ușă, din casă în casă, să semnezi că ești de acord cu o singură religie, cu religia catolică. Și cumva că o să se adune Bibliile de la oameni și cred că așa înțeleg eu, un schimb să se deie Biblia catolică, adică să aibă toți oamenii aceeași Biblie, aceeași traducere, să nu mai aibă traducerea Cornilescu. Deci o să se ia de la oameni traducerea Cornilescu și o să se deie Biblia aia catolică ca să toți oamenii să aibă o singură Biblie, o singură religie. Și a fost că la început, oamenii nu o să fie de acord toți și nu o să fie așa presați, dar cu timp o să fie din ce în ce mai presați ca să cedeze și să fie de acord cu o singură religie. Și a fost că se va ridica un Hristos mincinos care o să ceară ca întreaga lume și întreaga populație să îi se închine lui. Și zicea că cine îi se închine lui o să-i meargă bine, o să prospere. Și zicea că cine o să-i se închine lui, de fapt, se leapădă de Dumnezeu și se închină la un Hristos mincinos. Și era că cât de curând o să se intre în biserici, o să vină în biserici poliția și cei de la mascați, zicea, și o să vină la păstor ca să pună să semneze că sunt de acord cu o singură religie. Și zicea că cei care vor fi de acord, păstorii, vor primi bani de la Uniune, vor primi bani de la stat ca să își promoveze bisericile, ca să își aranjeze bisericile. Cei care nu o să fie de acord au fost că le va închide bisericile și nu le va mai da voie. Și zicea în vedenie că mulți păstori o să fie de acord și o să semneze că sunt de acord ca să nu le închidă bisericile, și ca și cum o să se deie, să zic așa, de partea diavolului, nu de a lui Dumnezeu. Și a fost că mulți o să cadă dintre credincioși și dintre păstori, o să cadă în cursa asta și o să se lepede de Dumnezeu din cauza fricii. Și era că mulți o să fie chinuiți, o să fie martirizați, bătuți, închiși. Unii zicea că o să fugă în păduri, pe nu știu unde, care-s credincioși, ca să-și scape viața și ca să nu moară, să nu fie martirizați. Dar a fost că cine va rămâne credincios și nu se va lepăda, pentru puțină vreme va suferi, pentru că Dumnezeu îl va lua acasă și îl va mântui. Și a fost că Dumnezeu va fi cu aceia care nu se vor lepăda și Dumnezeu îi va întări, și chiar dacă vor rămâne în stradă, fără loc de muncă, fără nimic, Dumnezeu îi va binecuvânta și le va purta de grijă, ceva de genul. Și a fost că după ce va veni cu semnul 666, a fost că va veni sau va fi un timp de pace, de un an jumate a fost, zicea aici din vedenie. Și după aia zicea că dintr-o dată o să schimbe lucrurile, mulți o să zică că, ca și cum scrie acolo în Biblie, munți cădeți peste noi și omorâți-ne, oamenii o să-și roage moartea, de ce nenorocire o să vină după timpul ăsta de pace, după pacea asta. Și a fost că, că mulți vor cădea, și se sfătuia din vedenie, se sfătuia ca oamenii să nu se vineze, pentru că îi dă
cum ar fi cale de acces diavolului și după cinul ăsta o să apară cu 666 și o fost că cine își face cinul ca și cum semnează un contract, un pact cu diavolul. Și după aia zicea că așa ușor o să cedeze oamenii și la vaccin, că zicea că asta se urmărește, se urmărește ca după vaccinul ăsta ca să vină cu 666 și o fost că acum Dumnezeu îngăduie diavolului în așa fel încât oamenii aruncă în natură cu tot felul de gaze ca oamenii să se îmbolnăvească, numai ca să se vineze. Și era că va veni parcă ceva boală, dar nu era vorba de chid, era vorba de alt fel de boală, ceva boală cu bube mari, parcă ceva de genul, va veni peste întreg pământul și atunci, din cauza acestei boli, oamenii o să fie presați, parcă să se vacheze și ca să fie la cheremul celor care vor să conducă lumea, anticristului. Și era că, no, cine e credincios, se încrede în Dumnezeu, Dumnezeu îl va proteja, parcă îl va scăpa, numai fost că adevărații creștini vor avea mult de suferit. Adică vor avea de suferit în sensul că no, vor fi prigoniți, au fost că vor fi închiși, vor fi martirizați, au fost că nu pentru multă vreme, pentru puțină vreme că au fost că după aia Dumnezeu îi va lua acasă, no, ca să scape și să-i mântuiască. Dar era în vedere că zilele sunt foarte scurte și acum după cine ăsta urmează ca să se vină cu 666, cu formarea unui guvern mondial, cu formarea unei religii și era că la început, chiar dacă nu vor fi oamenii de acord, nu va fi o problemă chiar așa de mare, dar pe cum trec zilele, tot mai tare se vor constrânge și atunci tot mai mulți vor ceda, pentru că la început mulți vor fi împotrivă. Dar când o să se strângă cureaua și o să vină constrângeri din ce în ce mai mari, o fost că oamenii vor ceda așa rând pe rând și puțini o să rămână care o să rabde și puțini o să rămână care o să fie credincioși. Și o să se încreadă în Dumnezeu și o fost că cei care trăiesc în păcate și îs nepăsători, nici de cum nu vor putea răbda pentru că nu vor avea putere ca să rabde. Și a fost că vor avea putere ca să rabde ceea ce o să vină doar ceea care stă lângă Dumnezeu, care sunt credincioși și care îl cheamă pe Dumnezeu. Deci a fost că zilele o să fie din ce în ce mai rele și din ce în ce mai grele și a fost că mulți vor cădea, după cum am înțeles. Deci nu vor cădea de la început toți. A fost că așa rând pe rând oamenii o să cedeze din cauza că o să-și piardă libertățile, drepturile, o să rămână pe nicării, în drum, dar au fost că Dumnezeu va fi cu oamenii care se încred în El și cu cei care nu se leapă de El și au fost că Dumnezeu îi va însoți, îi va ocroti, dar au fost că vor fi și persoane care vor fi martirizate, vor fi închise pentru Dumnezeu, pentru credință, dar au fost ca să nu se leapă de că nu, Dumnezeu îi va întări și, cum am zis mai înainte, era în vedere că pentru puțină vreme vor suferi, că apoi Dumnezeu îi va lua acasă. Mă gândesc că probabil vor muri după aia și Dumnezeu îi va lua acasă și vor muri ca martiri pentru Dumnezeu. Dar au fost că nu, vor fi și care vor rămâne în viață, după cum am înțeles. Vor fi ocrotiți, călăuziți de Dumnezeu, că au fost oamenii, o să fugă cei credincioși, o să fugă să-și scape viața, o să fugă în munți, în câmpii, ca să nu fie prigoniți, care vor putea fugi și care vor putea scăpa. Numai cum mai înainte, a fost că după un an jumate, parcă o zis ce se va lua semnul ăsta, o să vină o mare prăpădenie. Deci a fost că la început va fi o pace, timp de un an jumate, după aia zicea că o să vină o mare prăpădenie și oamenii își vor ruga moartea, pentru că o să vină mari nenorociri pe pământ și oamenii vor dori să moară. Și nu, a fost că din pricina numelui Dumnezeu, adevărații credincioși o să fie urâți, o să fie martirizați, nu, din cauza că nu o să se supună Hristosului mincinos, că zice că anticristul le va promite oamenilor că vor prospera dacă se vor închina lui și ca și cum era în lucrare, că le va da bani, le va da poate locuri de muncă mai bune, numai să se închine lui ca să se facă pe plac. Și dacă nu se vor închina credincioșii lui, să se facă pe plac, atunci din contră le va face rău cât se va putea de mare. Și cum era cu bisericile, cu oamenii legii, vor intra în biserică la păstor să semneze că sunt de acord cu o singură religie. Și le va spune că le va da bani și ca și cum îi va mitui. Și a fost că mulți o să cedeze și o să semneze că sunt de acord ca să nu le închidă bisericile, să le rămână bisericile deschise și de fapt ei o să-și vândă cum ar fi sufletul și mântuirea. Și a fost că chiar ăștia care o să fie de acord
dintre păstori o singură religie și o să semneze că-s de acord. Zice că ăștia o să-i urmărească și o să-i părească pe sectanți. Și zicea că sectanții vor fi persoanele credincioase care vor ieși din biserică și care nu vor fi de acord cu o singură religie și se vor aduna la căș, se vor aduna în locuințe. Și zice că o să fie urmăriți, o să fie părâți și zicea că ca și cum, nu știu, n-am înțeles așa exact, zicea că vor fi văzuți din satelit, fiecare unde se adună, ce vorbește, ce face în casa lui, zicea că nu va mai putea să aibă omul nici intimitate în casa lui, pentru că zicea că datorită semnului ăsta o să fi controlat și o să fi văzut, cam de oriunde și o să se știe totul despre tine. Și atunci zicea că și ăștia cumva care nu sunt de acord cu 666 și nu vor lua semnul, tot vor fi urmăriți și zicea că vor fi văzuți și nu se vor mai putea aduna 2 cu 2 sau 1 cu 1, că zicea că tot vor fi văzuți și vor fi luați în vizor la ceea ce fac. Deci ca și cum vor fi urmăriți. Și aici se zicea despre sectanți și se zicea că sectanții vor fi credincioși care nu vor fi de acord cu legile care vor veni și nu se vor supune cu ceea ce va veni. Așa am înțeles. Și atunci zicea că mulți dintre sectanți, dintre ăștia care nu vor fi de acord, vor fi chiar de cei din bisericile mari și de păstori, părâți, urmăriți, pentru că mulți păstori vor semna și vor fi una cu papa ca să le rămână bisericile deschise, să nu-și piardă funcția, să nu-și piardă biserica. Și zicea că sectanții vor fi cei care nu vor fi de acord și ăștia o să fie urmăriți și părâți și tot timpul ăștia o să fie luați în vizor pentru că nu se supun. Dar au fost că Dumnezeu va fi cu ei și Dumnezeu îi va ocroti. Și era de codul ăsta de bare. Vezi, nu prea poți să zici că o vedenie din asta nu din partea Domnului. Era în vedenie că zicea că datorită acestui cin se va știe la un aparat dacă ai adevărat sau nu. Și zicea că unele persoane vor zice că au și de fapt nu l-au. Și datorită acelui aparat, ele sunt testate și verificate și vede că au cu adevărat sau au numai forma aia, numai foaia că au și nu l-au. Și exact așa era în vedenie, că zicea că, dar vedenia asta a fost, cred că dinainte să apară cu cinul. Zicea că va veni cinul ăsta cu codul de bare și datorită codului de bare, cu un aparat se poate testa dacă tu ți-ai făcut cinul și îl ai în organism, în corp sau ai numai foaia aia și de fapt tu nu ai cinul în organism. Și atunci a fost că de aici se pune la cale ca să se vină cu 666, la fel ca omul să fie controlat și datorită codului respectiv să se știe toate despre el. Și zice că datorită vaccinului ăsta, zice, datorită codului care ți-l dă când îți faci vaccinul, zice că află toate detaliile despre tine, bolile ce le ai, tot află. Și zicea că se pregătește cu vaccinul ăsta, cu codul ăsta, semnul 666, care tot așa va fi un cod și de unde o să se știe despre tine toate detaliile. Deci, datorită codului care o să îl aibă, bineînțeles, fiecare persoană care ia semnul zice că o să se știe despre persoana respectivă toate detaliile, adică nu trebuie să spui nimic, de acolo o să știe toate detaliile despre tine, ce scrie în buletin, despre cardul de sănătate, despre sănătate, despre boli, zice că de acolo o să fii identificat și o să se afle despre tine toate detaliile care îți aparțin. Și zicea că asta se pregătește cu cinul ăsta. Ca oamenii să se constrângă, să fie constrânși, să n-aibă altă cale, altă soluție și atunci să-și facă vaccinul. Și după aia, ca să cedeze, să fie 666. Cum ar fi, pregătește cu vaccinul ăsta semnul fiare. Zicea că cine își face vaccinul semnează un pact cu diavolul. Și atunci, după aia, diavolul mult mai ușor o să-l câștige cu semnul 666. Și zicea că, de aici o să se știe toate detaliile. Despre fiecare în parte, din codul ăsta de bar o să se afle despre fiecare. Cum ai mai înainte, ceea ce scrie în buletin, bolile, toată viața ta. Acum am ascultat vedenia asta. Vedenia asta a spus-o la cineva și o femeie o recită așa cum a fost. Nu știu exact când a fost. A fost acum câteva săptămâni, acum câteva luni. Dar asta cred că a fost înainte ca să vină vaccinul.